Ia, smile! Leo! Cheese! Ce fain! Bravo! Bravo! Am intrat. Bravo! Hai, zâmbește, Leo! Să se facă filmul! Cheese! Nu mai se pare plec, n-au mâncat. Dacă firma a dorit să nu mai sunt. Chelu! La mulți ani, bă! La mulți ani, Chelu! N-am pahar. Ce? N-am pahar. Mulți-ani, mămica! De ce? Conduc! La mulți ani, Fifi! La mulți ani, Lucica! Fetele s-au uitat acolo. Au început, gata! Bă, și mi-a lăsat telefonul, n-au. Lasă-mă trimistul! Cheizmele, mă! Cheizmele cine? Mircea! Hai să-l vezi pe moșu, mă! Cine, mă? Uite! Mircelare! Hai să prinzi cupa! Da? Leo! Bucură-te, Leo! Ești cetățean european! Toată lumea! Hai, Leo! Zi Europa! Uite, băi, artificial! Hai, mă, Mircea! Chelu! Băi, Mircea! Capălate! Să-ți dau să bagi pe YouTube! Nu mai intră nimic. Hai, n-au pentru că e cald afară. Da, hai! Adriana! Hai la Ioana, ia mulți și ani, mie clandestin. fă. Adriana! Hai la mulți ani, fă. La mulți ani, be! Ramon! Da, tu, Ramon! Să trăiești tu la mulți ani! Vin, e acolo, în jos. Hai să intrăm înăuntru, nu? Nu, frate, eu m-am mutat. Păi, că te duci pe... Da, nici nu mi-e frică. Fain acolo? Da, nici nu vreau să știu cum miroase. Uite ce fain o să fie acolo. Dica ăla.